Na? Ciao. Așa că eu a trebuit să mă supun acestui proces de a le găsi mamă copiilor. La 7 sunt pat, la 8 visez cu tine. Bă, deci efectiv în cadrul ăsta m-am apucat de YouTube. Aici sunt în camera mea din Arad, la geamul ăsta, acum 8 ani de zile, exact așa, m-am apucat de YouTube și iată-mă astăzi din nou în Arad. Mă rog, este diferit totul față de acum 8 ani, dar după cum știți sau nu știți, am venit în Arad cu Pain, cu mașina lui. Am venit așa într-o scurtă plimbare pentru că el avea o nuntă în Arad și am zis hai să mai vin și eu prin Arad. Trebuia să plecăm acum 2 zile înapoi în București, dar șeptarul lui Pain s-a stricat, așa că am rămas prizonieri. Ideea este că până e gata mașina lui Pain, mi-am luat deja bilet de avion înapoi în București pentru că mâine se face un grătar puternic la Snagov, după care sâmbătă filmăm ceva foarte important și nu am cum să nu fiu acolo. Acum dăm mașina, BMW-ul, la ultimul care ia mâna de pe ea și de asta trebuie să ajung neapărat în București, de asta mi-am luat bilet de avion în noaptea asta pe la 5, cam așa o să decolez. Dacă toți sunt în Arad, am zis, ce pot face în Arad? Să mă văd la o cafeluță cu fosta mea, sună o idee foarte interesantă, nebună. Da, asta o să facem, o să mergem să ne vedem cu Sidea la o cafeluță, să vedem ce mai face, cum mai este, ce am mai făcut. Am înțeles că a slăbit. Am avut-o și la bloc o perioadă, dar am deblocat-o. Încă nu ne-am împăcat, chiar dacă vedeți logo-ul ăsta, ca și cum am făcut acum data trecută când ne-am împăcat. Nu ne-am împăcat și da, nu o să iau cu mine la București. Dar hai să vedem ce mai face și cum mai este și care mai este viața ei de aici, din Arad. Așa că hai să plecăm, tată. Afară plouă, bă, urât afară, îmi strică freza. Poate să-ți facă ziua mai frumoasă decât o fostă cu care v-ați despărțit, v-ați certat, v-ați dat bloc, v-ați implicat familiile. Ce faci, dragă? Uite, am venit să te văd. Ai venit să mă vezi, eh? Da. Uite, te-am așteptat cu cafeluță, dar spune-mi, da, draga mă mea. sperie că m-ai așteptat cu cafeluța. Poți să bea din ea, că e așa, da. Gata, adusă. Dar ce ai pățit la mână, mă? Așa te tratează bărbatul tău ăsta din Arad, îți rupe mâinile, îți rupe umerii, ce-i cu tine? Nu. Ce ai pățit? Mi s-a părut că unul semăna cu tine și am început să alerg după el și m-am împiedicat și mi-am mână. Și ți-ai rupt mâna? Căutându-te pe tine. Vrea unul să semene cu mine, dar nu se poate. Ai slăbit? Deci avem efectiv la fiecare despărțire același proces. Efectiv, data trecută am venit fără să vreau acum. Jane a venit cu același set cu care am venit data trecută, dar pe altă culoare. Da? Da, când am făcut exact același vlog și dar ce ai slăbit, hai fă o piruetă, hai nu știu ce. Este exact același. Da, am început să am un stil de viață foarte sănătos și să fac foarte mult sport, să mănânc foarte healthy. Aoleu, dar faci sală? Da, am vreo pe 3 luni. Mai mi-apăreai pe TikTok, pe acolo, pe la astea, mi arătau oamenii. Da? Da, după ce am dat blog și... Păi de ce mi-ai dat blog? Hai să dezbatem acest subiect. De ce sunt la blog? Poate oamenii o să creadă că e fake, dar nu e fake, chiar suntem nebuni, chiar ne despărțim, slăbim, după aia ne vedem. Da, când ajungem la un anumit număr de kilograme, creierul nostru nebunește, are prea multă grăsime în corp și o ia razna. Într-o noză mai serioasă mi-am luxat umărul la sală, de 2 ori. Și-au avut cine să aibă grijă de tine, mă? Nu, asta că am văzut eu că are cine să aibă grijă de tine. N-are cine să aibă grijă de mine. Adică are dacă doresc, dar... Dorești? Da? Da. Așa, deci de ce sunt la bloc? Pentru că m-ai enervat. Nu e adevărat. Ba da. Cu ce te-am enervat? Hai zi, de ce sunt la bloc, Sebastian? Ca să înțeleagă lumea, să nu creadă că, vezi, Doamne. Așa, Sebastian, care este motivul pentru care eu sunt în lista ta de bloc? Păi noi, după ce ne-am despărțit, am rămas oarecum prieteni, da? Da. Și ți-am explicat că dacă tu vrei să fiu prietenul tău, să fiu în viața ta, eu nu am cum să fiu prietenul tău și să fiu în viața ta cât timp stai între băieți. Păi dar nu e ca și cum mă duc într-o haită de mascul. Stai gen înconjurată de băieți, mergi în cluburi, faci chestii de astea. Nu ies în cupluri și nu stau în cupluri. Ba da. Nu, fac chestii de oameni normali. Ies în grupuri unde sunt efectiv doar cupluri, persoane. Dar în primul rând ar trebui să-ți peste după ce ne-am despărțit. Exact. Nu, hai să dezbatem pe cameră. Stai, să mă zic ceva. Și tu ai spus că unul are potențial să te combine și ai zis ok, mă bucur pentru voi, bloc. Păi dar n-ar trebui să te deranjeze pentru că nu mai suntem împreună, mă. Păi nu mă deranjează, dar ți-am spus că cât timp sunt în viața ta, nu-mi place să văd cum fosta mea se combină cu altul sau chestii de genul. Ok, deci concluzia este că mi-ai dat bloc pentru că te rănește să vezi că viața mea merge mai departe.
Da, dar nici nu te judec și mă bucur pentru tine dacă mergem mai departe, dar că nu vreau să văd, vreau să trec peste în felul meu și ca să trec peste în felul meu este să te țin la bloc peste tot, să nu aud, să nu vorbesc, să nu aud nimic de tine. Da, dar acum ai venit în Arad, ai venit live. Da. Uite că mai ai la bloc și sunt în fața ta. Da. Dar tu ce ai mai... Nu, tu ce ai mai făcut? Că am văzut că tu ești foarte ocupat, dezvolți familia, am văzut că ți-ai luat și bonă. Da, mi-am luat și bonă, dar... Păi și care e faza? Te lasă bona să vină la fosta? Da, mă lasă. Că e bona pisicilor, nu... Păi nu, că a zis că e bona ta și e mama pisicilor. Mama pisicilor mele. Da, dar dacă le-ai abandonat la mine, ce să facem? Păi le-am abandonat pentru că nu, ne-am despărțit. Situația e de așa natură. Păi și fiecare copil are nevoie de o mamă, nu? Așa că eu a trebuit să mă supun acestui proces de a le găsi mamă copiilor pe care i-ai abandonat. Nu, pe mine nu mă deranjează, ești liber să faci ce vrei tu. Nu te deranjează? Nu simt niciun fel de emoție. Ești liber să faci ce vrei, dacă tu atâta Nu simți niciun poți. fel de emoție? Jură-te că nu simți nimic. Nu simt. Da, în fine, și faza cu bona era așa doar de amuzament, de content mai mult, deși multă lume chiar au crezut că suntem împreună, probabil și tu. Nu suntem, e doar content, a fost amuzant. Pentru mine n-a fost amuzant, a fost chiar penibil, dar în fine. Dar e content. Dar ce părere ai avea dacă eu aș face acest tip de content? Te-aș lăsa în pace să faci ce tip de content dorești tu, dar te-aș bloca. Să nu văd, să nu aud, să nu simt, să nu știi vorba aia. Ce nu știi nu te omoară sau nu te distruge sau nu știu. În Dar fine, hai să lăsăm nu pot să spun că dușmăniile. nici vlogul tău unde testezi aplicații de date nu m-a scârbit. Ce-a scârbit? Da, pentru că am primit mesaj de la un prieten că mi-a trimis poză cu tine, că te-a găsit pe Tinder. Da, foarte bine. Proastă eu că am șters contul după și mi-ai și scris instant, mi-ai trimis așa screenshot dramatic. Da, te-am întrebat, să știu dacă să te blochezi de tot sau nu. Din partea mea poți să stai pe Tinder toată viața, dar eu nu voi face parte din viața ta. Da, foarte bine. Așa, lăsând la o parte dușmăniile dintre noi. Cum te simți singur? Că n-ai mai fost singur atâta timp până acum, de când suntem noi împreună. Da. Sebastian, te-a agitat discuția? Da, m-a agitat discuția. Trebuie să mă pun o țigară, dar nu am foc. Așa, deci mă simt bine, mă simt ok, pentru că filmez mult, mi ocup timpul cu chestii, dar noaptea când ajungi acasă, Ce dar? e fain să dormi cu cineva, să stai și împreună cu cineva și să stați efectiv împreună. Dar mă așteaptă pisicile și Rava. Dorm cu Rava. Eu am început să dorm cu plușul meu porcușor. Plușul tău? Da, cu Piggy. Dar tu cum te simți, draga mea? Eu mă simt liniștită. Că am avut o perioadă în nașpa, înainte să ne despărțim și cumva faptul că nu mai am energiile alea în viața mea mă face să mă simt bine. Dar pe de altă parte, când filmez îți simt lipsa. Deci doar am fost o mână de ajutor pentru cariera ta, să spun așa. Nu, dar în ultimul timp singurul lucru care îmi oferea fericire în relație era faptul că erai partenerul perfect de film. În rest nu găseam liniște sau chestii. Deci te dor de mine doar când filmezi și n-are cine să te filmeze sau să zică cuvânt cu cuvânt ce să spui, nu? Am înțeles. Da. Și uneori mi-e dor și de alte chestii. Ok, acum trebuie să discutăm despre următorul lucru și anume că înainte să ne despărțim am programat un concediu pe data de 17 iulie în Grecia. Pe cine e cu tine? Păi nu știu, Mona? Poți să iei, dați-mi partea mea de cazare și mereți. Păi nu, plătești tu, cadou cum ar veni de... Așa ai vrea? Nu. Uite, o las de la mine și eu îți plătesc, dar trebuie să te căsătorești cu ea. Trebuie să rămâi cu ea toată viața. Eu vă plătesc și drumul. Nu mă, glumesc. Spune, cum facem? Nu știu cum face. Trebuie să fim transparenți. Pentru Deși suntem prea transparenți și lumea crede că e marketing deja. Da, noi suntem foarte transparenți. Ideea e că vacanța aia ține o săptămână și dacă noi mergem împreună, stăm o săptămână, o să devenim vulnerabili. Da, dar ce vloguri sunt acolo pentru oamenii noștri? Am putea merge. Da? Sau? Păi și dacă ne dăm în cap. Dacă ne dăm în cap, aia e. Bine, dacă nu mă enervezi până atunci, mergem. Da? Dar o mai gădesc. Și eu. Adică nu e nimic bătut în cuier. Nu. În primul rând, tu pe mine nu mă ții la bloc, dacă vrei să fim prieteni. Ok. Mă scoți de la bloc. Bine. Și te uiți în fiecare zi. La tot ce fac și la cine dau follow și te uiți și te zbucorești în față. Nu. Și eu la tine. Și trăim așa toxici încă o lună până în vacanță. Așa vrei să trăim toxici? Nu mai vreau să fim toxici. Crezi că putem? Da? Dorești să îmi dai și mie niște pui? Dacă îmi ceri frumos,
Îmi dai niște pui? Te rog frumos. Așa mic. Ce faci acolo? Îmi dau această pastiluță care mă face invulnerabilă. Ca Să pot să trec peste. Glumesc, e brufen. Doare capul. Mai văzut de 10 minute, deja te doare capul? Da. Wow. Doare capul de azi dimineață. Da? Da. Știai că trebuie să te vezi cu mine? Da. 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 Vrei și tu, nu? Mam. Nu, pe mine nu doare capul. I'm a chill guy. Așa, domnișoară, după cum știți, eu nu am mașină, pentru că nu am venit cu mașina, am venit cu mașina lui Pain. Așa. Și am venit cu Băro aici și aș avea nevoie dacă mă puteți transporta până la mall. Deci ești pe interes. Sunt și eu pe interes, cum și tu ești pe interes. Înțeles. Da. Păi și Uber de aici către mall, nu? Este, dar... Te duc până în București dacă vrei. Mă duci în București? Da. Mă lăsați să și conduc? Păi dar vrei să conduc eu așa, mă? Da, chiar, cum conduci? Rău. Rău? Foarte rău. Că e și manuală. Și Cum schimbi vitezele? Nici măcar nu aș avea voie să mișc mâna asta deloc. Am voie să o dau jos din chestia asta 10 minute pe zi. Da? Da, și m-am condus 10 minute pe zi până aici. Ca Păi să și cum mă conduci? Păi, Cum schimbi vitezele? Am încercat în prima zi să conduc cu o singură mână și să schimb viteza și să învârt de volan în același timp. Și hai să vedeți ce am pățit. Ce ai pățit? Mi-am lovit mașina! Ia, ți-ai lovit mașina, mă, fată! Da, și eu nu lovesc mașina. Eu am mașina asta de 8 ani și n-am lovit-o odată. Și acum am lovit-o. Așa că nu conduceți cu o mână o mașină manuală. Ce faci la mine în casă? Tu mai pus, te aduc. Să mă duci, da? Da. Ce vrei să insinuezi? Bun, băieți, trebuie să ne punem să ne facem băgăjelul. La noapte, Pain va veni după noi să ne ducă la aeroport. După noi, mă? După mine. Am vrut să zic. Puteai să mă duci tu, dar ești cu mâna în gips, nu nimic, da? Așa că o să vină Pain să mă ia și ideea e că am și câteva perechi de Easy-uri aici și de Crocs pe care i-am dus cu mașina și nu am loc să-i bag și pe ăștia în... Și așa cred că o să mă pună să plătesc la aeroport pentru că bagajul e prea mare. Și o să-i las lui și mi duce el când vine înapoi în București, când îi se repară mașina. Și da, o să plecăm pe la 3 și un pic dimineața. Ajungem pe la 4, la 5 decolez, la 6 sunt București, la 7 sunt pat, la 8 visez cu tine. Ce dorești a face acum? Acum? Da. Dar ce ai aici la urechiușă? Am primit o floare de la un băiat. Ai primit o florecică de la un băiat? Care? Am primit o florecică de la Sebi. Da. Da. Eu acum îmi doresc să plec acasă. Să pleci acasă? Du-te dacă vrei să pleci acasă. Fac o baie, mă relaxez, îmi pun o masă, îmi pun un pahar de vin, îmi pornesc un serial cu... Să mă recuperez. Să te recuperezi după ce m-ai văzut? Da? Da. Na. Mai obosit. Eu? Cu ce te-am obosit psihic? Așa. Și tu m-ai obosit pe mine psihic. M-ai derutat. Da, din traiectoria vieții mele. Ce să-ți fac? Am și eu talentul meu, mă. Da. Sper să ne vedem cu bine. Și să ai grijă de tine și să nu faci prostii. Tu să nu faci prostii, că tu faci prostii, nu eu? Eu chiar sunt mai cu minte decât ar trebui să fiu. Da? Da. Asta ar spune orice fată care nu este cu minte. Băieți, ascultați aici, da? Să nu vă luați pe ele. Scuze. Nu! Scuze, mă. Nu? Mă. Bă, ce e aici? Grădină de arici? Ce fa, bă? Dă să te iau în brațe. Dă să te țuc. Vine aici. Vine aici. Dă să te țuc, mă, nu fugi. O, se pare că mi-a ajuns Uberul. Opa, dar se pare că mai e cineva aici în spate. Bună seara! Toți facem vlog? Facem tot vlog? Toți facem vlog? La aeroport am dat comanda, da? La aeroport, da. Da. Ea a zis că nu vrea să vină, că nu vrea să mă vadă la aeroport cum plâng, că nu știu ce, că nu știu cum. Cum plângi tu? Cum plânge ea. Cum plângi tu? Asta e plasa pe care trebuie să mă aduci tu în București. O să pun aici, da? Să ai grijă de el, da? Da, normal, normal. Să-mi pun și gentuța. Crezi că o să mă taxeze la aeroport, că e prea mare? Am bagaj de mână? Trebuie să-mi pregătești 50 de euro, nu? Ce faci, mă? Hei! Ai zis că nu vii la aeroport. Plângi, că nu știu ce. Ha? Eu am zis că plâng. Da, că plângi, că nu vrei să mă vezi cum plec, Bine, că nu știu eu plec ce. de pe vlogul meu. Cum de-ai venit, Nu. ha? Ți-am zis să nu vii, da, să stai în parc, că te-ai spălat, că nu știu Ai ce. zis să nu vin, că o să plângi tu, mă, că nu mai pleci. Eu? Că le cer la ea banii înapoi, că tu trebuie să stai cu mine. Da? Da. Domnule șofer, îți mulțumesc că m-ai dus. Te aștept. Ne vedem mâine, probabil, sau apoi mâine. Te aștept acolo. București. Hai. La București. La București. Hai, luați-vă la revedere. Frumos.
Hai. Da? Ciao. Wow, wow. Ciao, Erzi. Ciao, Julie. Da, ești toată roșie. Bravo, ciao, bro. Vă salut, fraților. Zici că plec în armată. În Afganistan. Vă fac mândri. Porul nostru, Bucarest, 17.50. Nu am greșit, de fapt e primul la 5.25, la poarta 102. Bun, deci aici în aeroportul din Timișoara s-a construit cum ar veni un nou aeroport, dar nu pot să intru pentru că nu am check-in-ul făcut și trebuie să mă duc în cealaltă clădire să fac check-in-ul și după aia să vin aici ca să pot să scanez asta de îmbarcare. Bun, am făcut roșii de check-in, mergem acum în clădirea asta altă, trecem de poartă de tot ce trebuie și după aia ne punem un pic așa să stăm. Gata băieți, mergem și noi frumos către avion. Dar ce mic e, ce curios sunt. Am ajuns, băieți, în București după un drum de o oră, cam așa. A plouat de-a rupt aici când ne-am dat jos din avion, dar acum văd că e perfect, bă, jur că e vremea mea perfectă. Trebuie să ajungem în Cosmopolis, imediat ajunge și boltul meu. Trebuie să mergem să recuperăm cheile de la casă, de la Rami, pentru că Rami și Lala au vrut grijă de pisicile mele și trebuie să mă duc să recuperez cheile și chiar sunt curios dacă mai trăiesc pisicuțele mele. Hai să mergem acasă. Gata, băieți, suntem în Cosmopolis. Am făcut rost de chei și hai, tată, să mergem. Este ora 7 dimineața. Mergem, facem un pic curat pe acolo pe la pisici ce trebuie, în cazul în care mai sunt vii. Da, am ajuns acasă, dar ce face băieții lui tata, bă? Ce, mă, vine aici, vine aici. Deci nici nu am filmat când am mai intrat în casă, atât de mult jeg, era atât de mult jeguri făcut, nebunii ăștia. În litera aia nici nu vă mai zic ce-a fost. Deci nici n-am putut să o filmez. Dar acum am curățat-o. Mâncare nu mai avut deloc, deși Rami mi-a spus că acum o zi le-a pus de mâncare. Când le pui de mâncare, asta ține o săptămână, gen. Așa că Rami nu știu cum, dar un măta ai pus de mâncare, cred că m-au mințit. Și o lăsat să moară de foame. V-a lăsat arabul să moriți de foame? Da, mă, zi. Am deschis un pic geamul să se mai aeresească un pic dracului, că deci efectiv a oțet pute tot. Sâmbătă filmăm cum dă mașina. Probabil pe duminică o să am timp să fac și un pic de curat, așa că da, băieți, cam a fost și cu vlogul acesta. Eu sper că v-a plăcut. Pentru cei care se întreabă, nu m-am împăcat încă cu ideea. Știu că așa pare, știu că suntem efectiv nebuni. Încă nu ne-am împăcat și vedem ce ne rezervă viitorul, băi. Așa că ne auzim în vlogul următor. Bye, bye. Ce faci, mă? Ce vă dă de tata? Ce vă dă de tata? Și ce vă dă de tata?